Hai, gata, stai calm, că uite, a început să vină lumea și încep. Mișto la circul ăsta, frumos aici. Ia uite animalele, bă, băiat. Ce treabă, mă? Păi, doamne, nu stai dumneata bine, trebuie să stai invers. Să stau invers? Dar mă țin de șapcă când cade, să știi. Nu așa, domn, alo! Invers, cu fața încolo. Ha, cu fața încolo, normal, când colo. Da, acolo, hai, gata, că începe. Ia uite câta mâța de mare, mă, băiate. Nu e mâță, e tigru. Trigu, da. Ce cauți, domnule? Uite niște șoare.